Stă situația în felul următor. O să încep cu subiectul pe care cred că toată lumea îl comentează. Cu faptul că eu mă droghez și că am fost prins de poliție. În primul rând, am să fac, cred că e în premieră ce voi spune acum, și vreau să ascultați de la mine, mai ales copiii. Copiii care sunt fragili, copiii care sunt crescuți frumos, într-o familie frumoasă și, din păcate, la un moment dat în viață se debarasează de părinți. Și mai în dreapta, mai în stânga, întâlnești fel și fel de oameni. Separat de toată școala asta despre care vă spun, unde am terminat, am luat și bacul, nu m-a interesat foarte mult școala la modul română-matematică, pentru că am fost pe profil de muzică. Iar din clasa 1 până în clasa 12 am fost olimpic pe muzică clasică la pian, la Colegiul Național de Arte din Ulipati. N-am să plâng, doar că am răcit puțin pentru că ieri am fost chinuit 4-5 ore, am fost oarecum arestat. Și vreau să fie în atenția tuturor părinților și tuturor copiilor. Pentru că cei care vorbesc urât, cei care vorbesc cu răutate, nu fac parte din categoria de oameni pe care vreau să o cunosc. Așa că copii și părinți, cum spuneam, mai ales cei care sunt familii bune și își cresc copiii frumos, vă rog frumos să luați exemplu de la mine și să mă luați de exemplu așa nu. Eu sunt dovada vie că nu așa trebuie. Timpul nu poate fi dat înapoi și cred că cel mai important e că... Mă scuzați o secundă.